Salutare tuturor și bine v-am găsit cu acest video, fraților, care tratează niște aspecte foarte interesante legate de viitorul și rolul nostru ca umanitate, aspecte extraordinar de profunde și revelatoare în același timp. Și încep chiar acum cu acest pasaj din cartea Da, clonării umane, scrisă acum aproximativ 20 de ani de către Rael Maitreya, fondatorul mișcării israeliene internaționale, carte pe care o puteți descărca gratuit de pe linkul oferit în descriere. Oamenii au început să studieze viața la propriul lor nivel și au numit-o biologie sau științele vieții. Apoi au inventat microscopul pentru a studia infinitatea măruntă și au descoperit că viața există de asemenea și la nivel microscopic, la fel ca și organismele monocelulare, și că noi înșine suntem compuși din celule aproape identice cu acestea, cu excepția faptului că celulele noastre sunt legate între ele. Următorul pas va fi macrobiologia. Aceasta va fi o nouă știință în care omul va studia umanitatea însăși ca pe un macroorganism, cu fiecare om fiind una din celulele sale. Umanitatea se dezvoltă exact în același fel în care o face un fetus în uterul mamei. Fetusul începe să se formeze dintr-o singură celulă care răsare din uniunea spermei și a embrionului, fiecare aducând jumătate din codul genetic pentru a forma această primă celulă plenipotentă. Este plenipotentă pentru că ea conține toate informațiile necesare formării celulelor, care pot deveni orice tip de celulă din corpul uman, cum ar fi o celulă a ficatului, una a rinichiului sau o celulă a creierului. Fiecare mică bucățică din viitorul corp uman este conținută de această primă celulă și pentru primele câteva săptămâni această celulă se va divide în alte celule plenipotente la fel ca aceasta, dar apoi, într-un anumit moment, aceste celule încep deodată să formeze celule specializate, cum ar fi celulele ficatului sau cele ale creierului, care și-au pierdut plenipotența și care nu pot fi nimic altceva în afară de specializarea lor. La începutul umanității, aceasta era exact la fel. Primii oameni erau capabili să realizeze toate sarcinile necesare pentru supraviețuirea lor, cum ar fi găsirea de mâncare, realizarea propriilor haine și pantofi, construirea propriilor case. Dar în societățile noastre moderne, celulele umane nu mai fac totul de unele singure. Oamenii care trăiesc în marile orașe de astăzi nu își mai produc alimentele, nu își mai realizează propriile lor haine din materialele de bază pe care le-au procurat din natură sau nu își mai fac proprii pantofi din pielea animalelor pe care le-au vânat pentru ei. Ca niște celule care au devenit specializate în funcțiunea lor, ei au fost în stare să formeze diferite organe, muncind împreună într-un corp complex în creștere, la fel ca și specializarea umană în meșteșugurile specifice, care au format diferite instituții într-o umanitate complexă și crescândă mereu. Desigur, există încă oameni care produc alimente, dar ei le furnizează întregii societăți în schimbul banilor pe care îi folosesc pentru a cumpăra haine de la oameni care sunt specializați în manufactura hainelor și pentru a cumpăra pantofi de la oameni specializați numai în făcut pantofi. De fapt, specializarea se accelerează la un asemenea grad încât doctorii nu mai pot trata decât specializarea lor, cum ar fi inima, plămânii sau creierul. Și asta se aplică fiecărei ramuri a societății, indiferent că vorbim de computere, mașini sau avioane. Fiecare componentă a acestor produse este fabricată de către specialiști care au legătură doar cu această parte specifică. De asemenea, la fel cum fiecare organ al fetusului se dezvoltă într-un moment specific și într-o ordine precisă a timpului, la fel face și fiecare activitate specifică apărută într-un moment specific, în funcție de ordinea definită a dezvoltării umanității. Aceste momente sunt definite de un calendar bazat pe numărul de reproduceri celulare, adică sunt proporționale cu pasajul timpului. De exemplu, doctorii îți pot spune cu precizie în ce moment al timpului își va dezvolta fetusul fiecare organ.
Este la fel și pentru umanitate. Fiecare ființă umană este o celulă în corpul acestui imens fetus al umanității care se dezvoltă. Și la fel cum într-o bună zi, atunci când toate organele sunt dezvoltate normal, fetusul este gata să fie născut, la fel este și pentru umanitatea copil care se va naște de îndată ce își va dezvolta toate organele sale. Toate noile tehnologii pe care le-am explorat în această carte reprezintă stadiul final în dezvoltarea acestei umanități copil, care trebuie să treacă prin asta înainte de a se naște. Noi suntem cu toții celule în această imensă umanitate copil și formăm împreună o conștiință colectivă, iar achiziționarea vieții veșnice pentru noi, celulele ei, va reda veșnicie întregului de asemenea. Și în timp ce oamenii treziți se conectează, conștiințele lor individuale se vor lega împreună pentru a forma o conștiință globală, gata pregătită pentru a se conecta cu alte conștiințe globale de pe alte planete, din alte părți ale infinitului univers. Dar în timp ce conștiința umanității noastre fetale în dezvoltare rămâne încă fragmentată, după cum a fost și va fi întotdeauna până în momentul în care vom deveni nemuritori, ea nu poate comunica cu alte conștiințe globale în alte părți ale universului. De aceea este atât de vital ca fiecare persoană să fie diferită și să-și exprime propria sa individualitate, pentru că puterea unui întreg este proporțională cu diversitatea componentelor sale. Cu cât suntem mai diversi, cu atât îmbogățim mai mult întregul din care facem parte. Inamicii conștiinței globale sunt normalizatorii. Normalizatorii sunt aceia care critică aspru pe oricine care gândește diferit față de normă. De asemenea, ei persecută pe oricine care nu este corect din punct de vedere politic, religios sau sexual. Ei sunt centralizatorii, conservatorii și sectele antisectă sau fanaticii obscurantismului care au folosit morala religioasă demodată de la începutul istoriei și ai căror fondatori au fost cele mai rele tipuri de păcătoși, nediferiți de cei ai celor mai primitive triburi de pe planetă, autointitulați șamani sau doctori vrăjitori, dansând cu talismanele atârnând la gât, în timp ce încercau în van să invoce spirite care să însănătoșească un copil, pe care o doză bună de antibiotice îl putea salva imediat. Fără știință, omul nu este mai mult decât un animal primitiv. Cea mai sofisticată dintre științe va fi cea care studiază întregul din care facem parte. În alte cuvinte, este vorba de macrobiologie. Această știință ne va permite să înțelegem nu doar modul în care funcționează această imensă umanitate din care noi suntem o parte, ci de asemenea și rolul său în universul infinității vaste, interacțiunile sale cu alte conștiințe globale similare din alte părți ale spațiului și posibilitatea de a crea noi umanități pe alte planete nelocuite. Și ne va permite să înțelegem adevăratul nostru rol în infinitate, materia devenind conștientă de ea însăși. Cu toate că explicațiile raționale ale universului furnizate de către macrobiologie ne vor satisface ultimele noastre curiozități, funcțiunile sale adevărate sunt acelea de a permite oamenilor să simtă și să experimenteze infinitatea, iar asta va necesita ajutorul ghizilor spirituali. Încercarea logică de a înțelege infinitatea poate duce la disperare. Totuși, experimentând-o prin intermediul meditației, simțindu-ne una cu tot ce este în jur, este realizator în special. De aceea, macrobiologii vor încuraja proliferarea celor denumiți guru, care înseamnă trezitori în sanscrită, și a ghizilor spirituali New Age, lucru care a început deja. Știința și conștiința vor fi reunite în final, atât fizic cât și veșnic, din moment ce moartea va fi un lucru al trecutului. Vom fi în final ca zeii, după cum a fost profețit în Biblie. Gândurile fiecărei persoane influențează întregul în această umanitate copil și din acest motiv trebuie să medităm în fiecare zi și să ne gândim la întreg. Din această cauză, de asemenea, la fel cum unele celule ale fetusului în dezvoltare se specializează pentru a deveni celulele creierului responsabile pentru conștiință, unii oameni vor deveni celulele care vor aduce conștiința acestei imense ființe din care facem parte.
Aceștia sunt aceia care sunt chemați pentru a deveni ghizi pentru alții. Vor fi vibrația și farmecul lor personal, altruismul lor adânc și aproape genetic, cele care îi vor face modelele de care vor fi atrași ceilalți în mod natural. Aceștia sunt oamenii care pun binele altora înaintea intereselor lor personale. Puteți simți încă de la primul contact că propria voastră fericire este importantă pentru ei. Vă puteți simți apreciați și înțeleși atunci când vă apropiați de ei. Sunt oameni ca aceștia cei pe care i-am cultivat în mișcarea raeliană în ultimii 27 de ani. Ei numără acum mai mult de 125 în întreaga lume. Acești preoți New Age au mai multe funcțiuni. Pe termen scurt, misiunea lor este să propage înțelegerea științifică ca pe un antidot împotriva religiilor demodate, generatoare de superstiții, care folosesc frica și iraționalitatea pentru a împiedica dezvoltarea umanității. Pe termen lung, funcțiunea lor este de a ghida și ajuta oamenii să experimenteze adevărata religie în sensul său etimologic adevărat, în alte cuvinte să-i ajute să simtă legătura care îi unește pe toți oamenii și să recunoască faptul că suntem cu toții niște componente camarade ale acestei imense umanități copil, care tocmai începe să se nască, mulțumită vieții eterne obținute prin intermediul clonării. Dacă această provocare vă atrage, mă puteți contacta și puteți întâlni acești oameni și dacă simțiți în voi această vocație sublimă, puteți face parte și voi din echipă. Fraților, sper că v-a plăcut, chiar dacă doriți să faceți parte din echipă, v-am lăsat în descriere pagina oficială de Facebook a lui Rael Maitreya, precum și datele mele de contact. Vă invit să vă și abonați la canal și să activați notificările, fiindcă vor mai urma alte multe videouri de acest gen. Vă mulțumesc mult, vă urez o viață cât mai plăcută și frumoasă și ne vedem data viitoare.